vremea aceea însă trebuia să dai listă la inspectorii teritoriali. N-avea voie în comitetul unei biserici decât cine era aprobat de securitate. N-avea voie la amvon să se urce decât cine l-a aprobat departamentul cultelor, adică securitatea. Biserica de acum nu mai avea dreptul să-și folosească banii. Nici o biserică nu putea să cumpere nici măcar 1 kilogram de vopsea. Nu putea să cumpere o chitară fără aprobarea departamentului. Eu trebuia să mă duc cu lista candidaților la inspectorul pe capitală. M-am dus cu lista. Inspectorul mi-a spus: pe ăștia îi botez, pe ăștia nu. Mi-a tăiat câteva persoane de pe listă. Cum va fi? Ce voi face? Am fost inspirat, spun eu, într-un fel. Frații m-au felicitat. Cum am procedat? Să las pe diaconul bisericii să boteze restul de candidați. Pe drum însă, după ce am plecat, am avut o mustrare de cuget. Am avut mustrare de cuget și am spus: niciodată nu voi mai face așa ceva. Nu mă voi mai duce cu listă la departamentul cultelor. Când voi avea botez, voi boteza sub orice amenințare. Am așezat într-un memoriu către Ceaușescu dorințele credincioșilor. Nu mai aveam niciun fel de frică, pentru că Dumnezeu îmi luase frica. Tot ce am prezentat în memoriu era pe bază de lege, pe bază de drepturi. Și am cerut revenirea la drepturile pe care le avusesem înainte. Sunt convins că foarte mulți tineri nu cunosc trecutul și nu cunosc prin ce au trecut bisericile din România în perioada dictaturii comuniste.